Bună! Numele meu este Alice și azi vă voi prezenta soluția de arhivare digitală EMIP Arch furnizată de echipa EMIP, precum și oportunitatea achiziționării licențelor de utilizare a acestei soluții prin programul PNRR Digitalizare IMM. Grantul de până la 100.000 de euro acordat pe întreprindere, în vederea adoptării tehnologiilor digitale în cadrul afacerii. EMIP Arch este o aplicație pentru afaceri, de tip business to business B2B, având un model de livrare a software-ului bazat pe cloud, fiind un software ca serviciu, adică un SaaS. Conținutul arhivei este stocat în baze de date indexate, căutarea în conținut fiind secundată de asistentul inteligent al EMIP. Procesul de gestionare a conținutului arhivei beneficiază de puterea de procesare Big Data și Machine Learning, oferind performanțe remarcabile de căutare și afișare în conținut. De exemplu, într-o arhivă de 900.000 de pagini, ce formează peste 3,2 miliarde de caractere, procesarea se realizează în mai puțin de 10 secunde. Fiecare rezultat al căutării este marcat în documentul selectat, pentru analiza rapidă și facilă a utilizatorului, chiar dacă cele 900.000 de pagini sunt imagini sau scriere olografă. Aplicația desktop EMIP Arch este acompaniată de un client mobile, disponibil în App Store și Google Play, care facilitează accesul la vizualizarea documentelor nou intrate în arhivă, printr-un proces de notificare pe dispozitivul mobil asociat clientului. În ultimele luni, mai multe echipe s-au alăturat comunității noastre. Emil și Anda, Ionel și Lavinia și Valdemar cu Henelor, toți fac deja parte din cei ce nu au timp să răscolească prin sute de bibliorafturi pentru o chitanță sau câteva facturi. Pentru doar 20 de euro pe arhivă pe lună, fiecare administrator de arhivă primește acces pe platformă și permisiuni de generare, gestionare și administrare a unui număr nelimitat de arhivatori și utilizatori din nomenclatorul propriu. La această sumă se adaugă costurile de stocare și cloud computing, care sunt facturate efectiv la volumul lunar de date utilizat de întreprindere. Prin achiziționarea soluției EMIP Arch, sunt îndeplinite deja 5 din minim 6 criterii de SEO obligatorii evaluate la finalul programului, respectiv. Criteriul 1. Cel puțin 50% din angajați folosesc computere cu acces la internet. Criteriul 2. Cheltuieli cu servicii de trecere a arhivelor din analog în digital indexabil. Criteriul 8. Achiziționare de servicii cloud computing sofisticate. Criteriul 9. IMM utilizează tehnologia de inteligență artificială a ei. Criteriul 10. Întreprinderea cumpără servicii de cloud computing utilizate pe internet. Da, ați înțeles bine, prin licențierea unui singur cont EMIP Arch, ați îndeplinit dintr-o singură achiziție 5 criterii de SEO. Din cele minim 6 obligatorii a fi îndeplinite la finalizarea proiectului. Și toate acestea pentru maxim 5% din valoarea eligibilă a proiectului. EMIP Arch este o soluție de arhivare digitală inovatoare și accesibilă tuturor, perfectă pentru organizațiile mici și mijlocii care doresc să-și optimizeze procesele de gestionare a documentelor și să asigure păstrarea acestora într-un mediu securizat și ușor de accesat. Și nu uitați, 900.000 de pagini de arhivă digitală indexată, adică peste 3,2 miliarde de caractere, sunt procesate de EMIP Arch în 10 secunde. Dacă performanțele EMIP Arch v-au captat atenția, puteți afla mai multe informații privind modul de operare de pe site-ul www.emip.ro sau de pe canalul nostru de YouTube. Pentru mai multe detalii privind tariful și oferta de licențiere, nu ezitați să ne contactați, aflând astfel și modalitatea prin care EMIP Arch vă poate sprijini în digitalizarea afacerii dumneavoastră. Mulțumindu-vă pentru atenția acordată, vă urez o zi excelentă!